Deci ați înțeles sau nu? Da. Bun. Intrați acolo când aveți timp sau când... Deci nu numai când aveți nevoie, intrați și când aveți timp și să știți să desenați tot ce e trecut acolo, da? Să știți fiecare filmuleț din ăla cum să faceți și voi exact ce e acolo pe filmuleț ăla, cum să desenați, ați înțeles? Pentru că v-am spus, nu puteți să rezolvați o problemă de geometrie dacă nu știți să faceți un desen corect, da? Bun. Întrebări, dacă aveți. Aveți întrebări din temă? Până la 74. Aveți vreo întrebare? Altă întrebare? Da, de la exercițiul 38. Bun, 35, mai întâi, la ce pagină? 103. Ia, arătați-mi să văd că eu am alte pagini, că am 110. E cam așa-și face. Deci 35 e prima dată, da? 35. Faceți desen, da? Deci avem 35 de la pagina 103. Deci avem un cerc de centru O și rază de 24 de cm. Ceea ce strânseau punctele A, B și C, astfel încât măsura arcului AB să fie egală cu 80 de grade, măsura arcului BC să fie egală cu 40 de grade. Se cere să calculăm lungimea corzii AC și distanța de la punctul O la coarda AC. Faceți mai întâi desenul, deci să fie desenați un cerc cu compasul. Da? Ce crezi? Ce nu știu? Nu merge compas. Ați desenat cercul? Da. Cum e vârful ăla? Cum trebuie ca Domnul, în ultimul și trebuia să folosim formula aia cu ieri și ce mai era. Ce? O să ajungem acolo. Deci ați desenat cercul? Cercul de centru O, da? Și acum, cum desenăm? Cum luăm punctele AB și C astfel încât arcul AB să aibă 80 de grade, măsura arcului AB să aibă 80 de grade? Desenăm o rază și calculăm graficul. Foarte bine, bravo. Deci desenăm, luăm mai întâi un punct ABC. Unim pe O cu A, deci desenăm o rază, dar cu o linie întreruptă, ori o linie mai slabă, nu foarte tare, nu apăsat foarte tare. Pentru că e o linie luptătoare. Pe care construim unghiul cu vârful în centrul cercului, AOB, care să aibă, cât să aibă de grade? Exact, 80 de grade. Da, deci măsură 80 de grade și construim unghiul AOB care să aibă exact 80 de grade. Și așa
așa am determinat poziția punctului B pe cerc. Da? Ați făcut? Ați găsit? Da. Nu era propus? Ba da. Hmm? Eu am. Păi e înapoi și poți ce să ne vedeți de acolo. Sau ți-ai desenat? Bun, și acum mai departe, poziția punctului C pe cerc, măsura arcului BC trebuie să aibă 40 de grade. Adică, cum o să facem, Andrei? O să facem Sorin? unghiul BOC de 40 de grade. Exact, foarte bine. Construim unghiul BOC de 40 de grade, da? Deci un angel latur este este OB, pardon, și construim OC astfel încât unghiul BOC să aibă 40 de grade. Și am găsit și poziția punctului C pe cerc. Bun. Acum, lungimea corzii AC. Unim pe A cu C. Și puneți-mi cum calculăm lungimea corzii AC. Ce idee aveți? Zi. Facem o înălțime între unghiul AOC. Putem să trasăm o înălțime și o să ne ajute înălțimea asta. Trasați, da, o înălțime, înălțimea triunghiului, înălțimea din O, înălțimea corespunzătoare laturii AC, în triunghiul AOC, da? Deci perpendiculară din O pe AC și o notăm cu D, piciorul. Da? Deci, pentru Clara, da? Așa Clara, da? Sper că se vede. Bun. Și acum, nici nu am uitat dacă se vede. Se vede. Nu prea se vede, din păcate, din cauza luminii. Dar nu așa, cum cred că se vede. Bun. Și acum zi, Andrei, ce facem mai departe? Sau ziceți cine are idei, ce idei aveți? Zi, Pentru Andrei. că triunghiul AOC este isoscel, deoarece AO și OC sunt raze Da, și au 24 de centimetri. Și știm că unghiul BOC are 40 de grade și unghiul AOB are 80 de grade. de unde știi asta? A, Ipoteză. AOB și BOC, da? Mi s-a părut că este DOC. Da. Așa? Și atunci înseamnă că unghiul AOC are 120 de grade. Exact, foarte bine. Deci unghiul AOC are 120 de grade. Cu aceea calculăm unghiul AOC care este egal cu unghiul OCA este egal cu 30 de grade. Deci OAC, nu AOC. Da? Deci unghiul OAC și unghiul OCA. Da? Da. Ne calculăm și au câte? 30 de grade. 30 de grade. Cum am calculat? Cum am calculat Vlad? Foarte. Păi știm unghiul AOC și știm că triunghiul OAC este... Da, am înțeles asta, dar cum calculăm? Cum calcul efectiv care? Zi, Denis. OD este mediana, înălțimea corespunzătoare bazei, rezultă că OD și bisectoare și rezultă că AOD egal cu 40 de grade. Păi da, dar eu te-am întrebat OAD, cum l-am calculat el, OAC. Zi, Vlad. Aflăm că OD este înălțimea și după Nu, Vlad. Zi, Andrei. Avem că Într-un triunghi, suma măsurilor unghiurilor unui triunghi e egală cu 180 de grade. În 180 de grade scădem unghiul AOC care are 120, obținem rezultatul 60 și împărțim rezultatul la 2, pentru că unghiurile OAC și OCA sunt egale, da? Pentru că triunghiul ăsta e isoscel de bază AC, da? Descrieți. În triunghiul AOC avem, da? Deci în triunghiul AOC avem de la capăt, măsura unghiului AOC egală cu măsura unghiului AOB plus măsura unghiului BOC rezultă, măsura unghiului AOC este egală cu 80 de grade plus 40 de grade
rezultă măsura unghiului AOC egală cu 120 de grade. Da? De la capăt, OA egal cu OC, în paranteză raze, și din asta, din ultima, rezultă triunghiul OAC este isoscel de bază AC. Și rezultă mai departe, ce rezultă mai departe? Că unghiul, zic, OAC este egal cu unghiul OCA. foarte bine, bravo. Rezultă unghiul OAC congruent unghiul OCA. Acolo de în dreapta la asta și la aia de mai sus unde am scris că unghiul AOC are 120 de grade și rezultă unghiul AOC, măsura unghiului AOC plus măsura unghiului OAC și plus măsura unghiului OCA egală cu 180 de grade. Rezultă de la capăt că 120 de grade plus măsura unghiului OAC plus măsura unghiului OAC din nou, pentru că am spus că astea două sunt egale, egală cu 180 de grade. Rezultă 2 înmulțit cu măsura unghiului OAC egală cu câte grade? 60 de grade. Și rezultă că măsura unghiului OAC egală cu 30 de grade. Bun. Ce facem mai departe? Zi-am. În triunghiul OAB, Da. aplicăm teorema unghiului 30 de grade. Foarte bine. Deci scriem de la capăt. Fie, pentru că n-am spus nimic despre asta, acum am construit-o, fie OD perpendiculară pe AC rezultă măsura unghiului ADO egală cu 90 de grade. Și acum de la capăt, zic, Călin, în triunghiul, În triunghiul ODA avem da, deci în triunghiul ODA avem, nu mai puțin că l-am pus, trebuie să-i pun la valier. Trebuie să-i pun la valiera că se aude prost. Dacă nu are, adică la valiera să-i pun microfoanele. Unul pe unul. Îl pun aici pe geam ca să audă, să se spună că se audă când vorbește Denis. Da, Denis? Da. Foarte bine. Să nu le când plece, ai înțeles? Da. Bun. Deci, am spus că în triunghiul OAD avem, nu așa am zis. Asta e ultima chestie că am spus. De la capăt, măsura unghiului ODA egală cu 90 de grade. Să arătăm că suntem în triunghi dreptunghic. Și de la capăt, ce mai scriem? Foarte bine, măsura unghiului DAO egală cu 30 de grade, în paranteză demonstrația anterioară. Mai departe, ce mai scriem? Patrick? OA egală cu cât ne-au spus ei. 24 de centimetri. Da? Deci pregătim elementele pe care le folosim când aplicăm teorema unghiului 30 de grade. Și acolo în dreapta la toate 3 rezultă, deasupra lui rezultă teorema unghiului 30 de grade. Și rezultă Denis. Sorin? Zi. Latura
concret. Zi, Denis. OD este egal cu OA supra 2. Foarte bine, bravo. OD egal cu OA supra 2. Rezultă OD egal cu 24 supra 2. Rezultă OD egal cu 12 cm. Ce facem mai departe? Nu uitați că avem de calculat AC, lungimea coardei AC. Zi. Teorema lui Pitagora. Foarte bine. Teorema lui Pitagora în triunghiul ODA. în același triunghi, da? Descriem de la capăt. Aplicăm teorema lui Pitagora în triunghiul ODA și obținem două puncte. Deci aplicăm teorema lui Pitagora în triunghiul ODA și obținem două puncte. Zi, Sorin, ce obținem? Spunem că Mai întâi o scriem așa o scriem în forma generală, așa cum. ipotenuză la 2 egal cu cateta 1 Foarte la bine. plus cateta 2 la 2. Foarte bine. Deci ipotenuză la puterea a doua egală cu cateta 1 la a doua plus cateta 2 la a doua. Și rezultă, acum înlocuim folosind laturile din triunghiul nostru. Zi. Care sunt? OA la 2. OA la a doua, foarte bine, bravo. Deci ipotenuza este latura care se opune unghiului de 90 de grade. OA la a doua egal cu, OD la 2 da, plus AD la 2. exact, O de la a doua plus A de la a doua. Foarte bine. Rezultă înlocuind ce știm, adică 24 la 2 egal cu 12 la 2 plus A de la 2. foarte bine. Deci 24 la a doua egal cu 12 la a doua plus A de la a doua. Și rezultă de aici că A de la a doua este egal cu 24 la 2 minus 12 la 2. foarte bine. Și cum calculăm? Dăm pe 12 la 2 factor cu 1. Da, sau mai simplu, aplicăm formulă de calcul prescurtat. Și obținem A de la a doua este egal cu cât? Zi, Patrick. 24 minus 12 Foarte bine. Deci aplicăm A la a doua minus B la a doua, da? Și o să fie egal cu 24 minus 12, totul pe lângă, 24 plus 12, da? Rezultă că A de la a doua este egal cu cât? 12 înmulțit cu 36. Și acum observăm că 12 ori 36 îl putem scrie ca fiind 12 ori 12 ori 3. Da? Pentru că 36 e 12 ori 3. Rezultă A de la a doua este egal cu 12 înmulțit cu 12 înmulțit cu 3. Zi Călin mai departe. A de la a doua egal cu, A de la 2 egal cu 12 la 2 ori 3. foarte bine, 12 la a doua ori 3. Rezultă, hai să arătăm și cum aplicăm. Radical din A de la 2 da. egal cu radical din 12 la 2 ori 3. Foarte bine. Și rezultă că A de egal 12 radical. AD egal cu 12 radical din 3 cm. Foarte bine. Ați înțeles-o? Dar n-am terminat. Ce fel de triunghi e triunghiul AOC? Isoscel. Ce este OD în triunghiul ăsta isoscel? Înălțimea Mediană. corespunzătoare Foarte bine. Deci pentru că e înălțimea corespunzătoare bazei, înseamnă că este și înălțime, și mediană, și mediatoare, și bisectoare. Și atunci înseamnă că, cum aplic asta, cum folosesc asta? Zi. AC egal cu AD plus CD. Denis? AO egal cu OC, AD egal cu DC și OD egal cu OD. Latura comună. Păi nu, că nu vreau să arăt că triunghiurile sunt congruente. Cum folosesc ca să calculez AC direct. Folosind ce am spus mai devreme. Zi, Andrei. Dacă OD este mediană, atunci înseamnă că AD este egal cu Foarte bine. Bravo. Bravo. Deci scrieți de la capăt. În triunghiul isoscel OAC, deci în triunghiul isoscel OAC de bază AC, în triunghiul isoscel OAC de bază AC, avem OD egal înălțimea corespunzătoare bazei. OD egal înălțimea corespunzătoare bazei.
rezultă OD este și mediană. Rezultă AD egal cu CD. De fapt, hai să începem cu ăla pe care nu știm. Da? Deci tăiați și scrieți. Rezultă CD egal cu AD și egal cu 12 radical din 3 cm. De aici rezultă că AC este egal cu cât, Vlad? 24 Egal cu 2 înmulțit cu AD. Rezultă că AC egal cu, foarte bine, 24 radical din 3 cm. Da? Ați înțeles-o? Acum am terminat problema. Ziceți altă problemă pe care n-aș știu să o faceți. Aveți întrebări la problema asta? Ați înțeles? Bun. Altă problemă pe care n-aș știu să o faceți. 63. Până la 63, dacă mai aveți probleme după pagina asta. 30. 38. Ai făcut 38, Patrick? Deci când aveți o temă, mai mică sau mai mare, indiferent că e de weekend sau e de o zi pe alta, și n-ar să faceți o problemă, notați-vă un caiet. Faceți o listă cu probleme pe care n-ar să le faceți la sfârșitul caietului și mă întrebați direct. Așa, uitați de ele și... Deci 38, da? Avem un triunghi dreptunghic în care avem raportul catetelor 5 pe 6 și ipotenuza egală cu 2 radical din 61. 38 aici, nu? Scuze, am citit eu prost. Deci 38. Avem un trapez isoscel ABCD în care AB și CD sunt baze. AB mai mare decât CD, deci AB e baza mare și avem AD egal cu BC egal cu 12 radical din 3. AB egal 36 și AC egal 12 radical din 6 și este înscris în cercul de centru O. Calculați aria trapezului și raza cercului circumscris trapezului. Bun. Ați văzut acolo, da, unde v-am arătat, sau dacă n-ați văzut o să vă uitați să vedeți, aveți și felul în care se desenează un trapez isoscel, ortodiagonal, și felul în care se desenează un trapez isoscel în care o diagonală este perpendiculară pe una dintre laturile neparalele. Aveți mai multe chestii acolo, da, mai multe cazuri particulare de trapez, da? Și o să mai adaug, să văd când o să am timp. Trebuie să știți să le desenați pe toate, da? Ați înțeles? Pentru că v-am spus, revin, desenul e foarte important. Hai să facem desenul mai întâi. Deci avem un trapez isoscel. Știm că trapezul ăsta este înscris într-un cerc și știm că AD este egal cu BC. Fiind isoscel înseamnă că laturile neparalele sunt congruente, dar după cum vedem aici, avem AC egal cu. Deci AC este una dintre diagonale. Bun, haideți să facem desenul mai întâi. Faceți desenul pentru că nu ne dă nimic particular, în afară de faptul că e isoscel. Desenați un trapez isoscel. O să vedem mai târziu, să verificăm dacă are și alte particularități, în afară de faptul că e isoscel. Să desenați trapezul isoscel, da? Desenați-l și vin să verific cum ați desenat. Și îl notăm ABCD. AB e baza mare, CD baza mică. Ați desenat? Bun.
Nu ți-am să-l faci înscris în cer deocamdată, ți-am doar să faci isoscel, dar nu e nicio problemă. Da, asta este. Deci, Denis, fă să fie egal mult. Asta trebuie să-mi dai aici, uite câte pătrățele am aici. 1, 2, 3. Ceva. Fă să meargă din colț în colț. Numai asta nu e isoscel. Dacă măsori pe asta și pe asta, astea nu sunt egale. La fel, fă și desenul cum trebuie, fă din colț în colț, ca să ai, să fie corect, să fie foarte exact, da? De altfel, dacă îl faci aproximativ, aproximativ este și rezultat. Bun. Ne spune că, un lucru important, deci întotdeauna trebuie să știm datele problemei, să vedem fiecare element pe care îl dă în enunț, ce înseamnă, da? Cu ce ne ajută. V-am spus că există informații implicite, explicită și implicită. Atunci când v-ați spus că, de exemplu, că un triunghi este echilateral, asta e informație explicită. Informație implicită este că înseamnă că are toate unghiurile de 60 de grade și are toate laturile congruente, da? Atunci trebuie să vedem fiecare informație ce înseamnă. Sau ce mai înseamnă. Deci, avem că AC egal cu 12 radical din 6. Hai să unim pe A cu C. Dacă mi-au dat AC, mi-au dat AB și mi-au dat BC, primul lucru pe care aș vrea să-l fac, atunci când aveți un triunghi care aveți toate laturile, verificați, mai întâi să aflați ce fel de triunghi e dacă e inverse. Verificați dacă nu cumva e un triunghi particular, dacă este isoscel, dacă este echilateral, dacă este dreptunghi. Da? Isoscel, din datele problemei, se vede că nu este. Ar putea fi dreptunghi. Hai să verificăm dacă e dreptunghi. Da? Deci verificați dacă este dreptunghi. Care e latura cea mai mare? AB, cu cât de egal AB? 36. Fie AB egal cu 3, AB la a doua. Egal cu 36 la a doua. Și lăsăm așa. Și celelalte două laturi ar fi AC la a doua. Plus BC la a doua. Este egal cu. Deci nu știm dacă este sau nu este. Noi verificăm, dar putem să scriem că verificăm direct cu teorema multiplicabilă. Am putea să facem și asta. Dar dacă nu este dreptunghi, nu are sens să încărcăm demonstrația cu verificarea asta. Ați înțeles? Mai în cazul în care îl găsim dreptunghi, atunci redactăm și scriem cum am descoperit că e dreptunghi. Da? Deci AC la a doua plus BC la a doua este egal cu cât era AC? 12 radical din 6, într-o paranteză, totul la a doua, plus 12 radical din 3 într-o paranteză, totul la a doua, este egal cu cât e egal la funcție. O să fie 12 ori 6. 12 la a doua, ori 6, plus 12 la 2 ori 3. 12 la a doua ori 3, foarte bine. Și egal mai departe, ce fac mai departe? Foarte bine. Am pus 12 la a doua pe lângă, dau pe 12 la a doua parte pe lângă și am 12 la a doua pe lângă, da? 6 plus 3. Este egal mai departe cu 12 la a doua înmulțit cu 9, adică 12 la a doua înmulțit cu 3 la a doua, adică 36 la a doua. Observăm că este dreptunghi. Da? Și acum putem să scriem, da? Că în triunghiul, scrieți acum deasupra, se scrie deasupra, în triunghiul ABC avem două puncte. În triunghiul ABC avem două puncte. Rămâne redactată. Rămâne scris ce am scris mai devreme. Și acum am redactat. Acoladă în dreapta. La cele două sau trei întâlniri. Rezultă, deasupra lui rezultă ce scrie? Nu. Mai întâi scriem ce observăm. Observăm că AC la a doua
AB la a doua, AB la a doua este egal cu AC la a doua plus BC la a doua. Abia acum rezultă, deasupra lui rezultă reciprocația multiplicatora, că disonim. Triunghiul Deci, triunghiul ACB, triunghiul dreptunghic. rezultă că măsura unghiului care ACB. ACB egală cu 90. Rezultă că triunghiul ABC este dreptunghi în C. Deci rezultă mai întâi că unghiul ACB are 90 și după aia rezultă că ABC ați înțeles? Deci am înțeles că am văzut că triunghiul este dreptunghi. Acum vă întreb, abia acum ne gândim la cum desenăm trapezul ăsta scris în cer. Vă întreb, dacă triunghiul ABC este dreptunghi și AB este ipotenuza și triunghiul ABC, eu mă gândesc mai la triunghi, triunghiul ABC este scris în cer, ce o să fie AB? Bravo. E diametrul cercului, vă amintiți și a făcut acesta, ați înțeles? Ne scrieți de la capăt, nu scrieți poate în continuare, rezultă, AB este diametrul cercului, AB este diametrul cercului, circumscris triunghiului dreptunghi ABC. Acum putem să desenăm corect, a fost un desen de început, acum putem să desenăm corect cercul, triunghiul ABC este scris în el, după aia completăm trapezul ABC. Ați înțeles? Haideți să desenăm mai întâi cercul. Da, un cerc în care ce mă vedeți? Iar n-ai instrumente, n-ai nimic, da? Te-ai dat grupării? De ce n-ai călit? Am compazare, nu mai fac. Vrei să dăm eu? Da, deci ați desenat triunghiul ABC, cercul. Desenat triunghiul ABC. Deci, AB o să fie un diametru orizontal. Da? Stânga de dreapta. Și ce undeva în dreapta, dar să nu fie rar. Da? Atent. Deci să nu pot, când cobor perpendicular din C ca AB, să nu fie o rază, să nu cadă în ochi, da? Și după care desenați triunghiul ACB. Așa cum știți, orice triunghi înscris în cerc, care are o latură ca diametru al cercului este un rectunghi, da? Și după ce ați desenat triunghiul ABC, da? Deci am desenat triunghiul ABC, da? După asta construim și trapezul, da? Deci plasăm din C o paralelă la AB. Din C plasăm o paralelă la AB când intersectează cercul. Când a intersectat cercul să fie punctul D. După care unim pe A cu B. Și am desenat trapezul isoscel ABCD, care este înscris în cerc. Lucrurile sunt mult mai clare. Mijlocul lui AB, da? Este centrul cercului. Acum problema cred că se poate simplifica mult. Să o rezolvați. Deci citiți problema, recitiți datele problemei, uitați-vă la desen, uitați-vă la ce vă cere problema și gândiți-vă cum rezolvăm. O paralelă sau perpendiculară. Este asemenea perpendiculară din C pe AB. Da, foarte bine.
6. Deci așa tot că pentru că de AB se poate rezolva și așa. Da. Notăm cu C. Să o prezent clar, da? Deci C e perpendiculară pe AB. Păi, am zis că AC este egal cu AE ori AB. AC este egal cu AE înmulțit cu AB. Da. Asta înseamnă teorema Teorema cartesiei 5 ABC. Da. și știm AC și AB și putem afla AE. Foarte bine. Aflăm AE. Foarte bine. Și apoi aplicăm teorema catetică ca CB și încă CB este egal cu BE ori AB. Se poate și așa. Și când știm și AE și BE, putem afla C și apoi Cum aflăm aflăm ce? cu teorema înălțimii. Teorema înălțimii. Da. Hai să întreb. Nu putem calcula AB mai ușor? Adică să nu fie nevoie să mai aplicăm nu doar teorema catetică. Nu putem să calculăm pe zi. Cu teorema lui Pitagora. Putem calcula cu teorema lui Pitagora foarte bine și asta e o metodă. În triunghiul, Că e B. în triunghiul CEB nu știi ce. Nu, scuze, mă gândeam la așa. Deci putem să calculezi CE direct. Teorema lui Pitagora. În triunghiul AC, da? Deci putem să calculezi CE direct teorema lui Pitagora. În triunghiul AC. Dar dacă vreau să aplic totuși teorema înălțimii, vreau să trebuie să calculez B, dar pot să-l calculez mai simplu, dacă mai simplu decât să aplic teorema catetică. Cum calculez? B e mai simplu. Gândiți-vă ce știți. Cel mai simplu e tot simplu. AB minus A. Diferența de segmente. Da? Ați înțeles? Calculăm imediat B. Pentru că teorema lui Pitagora se folosește mai des și teorema înălțimii mai rar, hai să aplicăm teorema înălțimii. Face așa cum a zis Patrick. Deschideți de la capăt. În triunghiul ABC avem, deci în triunghiul ABC avem. De la capăt, cu ce începem? Ce începem să vedem? Înmulțime. Nu? ACB egal cu 90 de grade. Foarte bine. Întotdeauna încep cu unghiul de 90 de grade să arăt că sunt funcțiuni dreptunghic și pot să aplic teorema. Teorema pe care o fac. Deci măsura unghiului ACB egală cu 90 de grade. De la capăt. Elemente pe care le știm și o să le folosim. Zic la. AB egal cu 36. Foarte bine. AB egal cu 36 de cm. Și AC egal cu 12. AC egal cu, foarte bine, 12 radical din 6 cm. Acolo în dreapta, la toate, n-am mai spus ceva. Fie ce în continuare, fie ce, la 3, da? Fie ce perpendiculară pe AB. Și acum acolo în dreapta la toate. Rezultă teorema catetiei, de ce? Mai spune o dată, spune Isorin. CE. Alma. Giro. Denis. Teorema catetiei, da? CB la a doua. Pentru accent. AC la a doua. Egal cu AB ori AE. Foarte bine, egal cu AB, înmulțit cu AE. Păi, Robert, ți-am spus dacă nu vrei, te-am pus temă, trebuie să înveți să-ți visezi teorema catetică. Dorim la fel. Rezultă, înlocuim, cât era egal la ce? Deci 12 radical din 6. Totul la a doua, egal cu AB care era 36, înmulțit cu AE pe care nu cunoaștem. De aici rezultă
Ridică-le. AE egal cu 12 radical din 6 ori 12 radical din 6 Da. tot 11 6. Foarte bine. Deci așa cum v-am învățat, 12 radical din 6 totul la doar scriem 12 radical din 6 ori 12 radical din 6 să putem simplifica. Egal mai departe, simplificăm pe 36 la 12. O să obținem 3 și mai simplificăm și pe 3 cu 12 celălalt 12 și obținem sus. Rezultă că AE este egal cu 24, pentru că avem 4 radical din 6 ori radical din 6. Radical din 6 ori radical din 6 este 6. 4 ori 6, 24 de centimetri. Și acum de la capăt, PE egal cu cât? Sorry. PE, Da, cu ce 36, pentru? AB, Da. minus AE. AB minus AE foarte bine. Rezultă că BE este egal cu 36 minus 24, da. rezultă BE este egal cu B. B e egal cu 12. Foarte bine. Ați înțeles? Întrebări? De la capăt, aplicăm teorema înălțimii în triunghiul ABC. Aplicăm teorema înălțimii în triunghiul ABC. Și obținem două puncte. Deci aplicăm teorema înălțimii în triunghiul ABC. De la capăt. Birou. Teorema înălțimii în triunghiul ABC. Și Foarte bine, bravo. Da. egal cu AE la a doua, nu, Ba, da. AE la a doua ori E la a doua. Foarte bine, bravo. Deci C la a doua este egal cu AE înmulțit cu BE. Birou pe mai departe. Rezultă. Rezultă că C la a doua Da. egal cu 24 la a doua ori 12 la a doua. De ce 24 la a doua, de ce 12 la a doua? De ce? Așa am zis. Așa am zis. La 2. Nu am zis la a doua, a zis AE ori B. Deci C la a doua egal cu AE înmulțit cu BE. Da? Nu la a doua. Am zis la a doua? Nu. Deci este egal cu AE. Cu cât era egal AE? 24. Deci 24 înmulțit cu 12. 12. Rezultă, zi mai departe. C la a doua egal cu zi la C la 2 egal cu 12 la 2 ori 2. 12 la 2 ori 2. Deci hai scriem ca să vadă toată lumea, da? Deci egal cu 2, 12 ori 2 ori 12. Rezultă C la 2 egal cu 12 la 2 ori 2. Foarte bine, bravo. Rezultă mai departe. Radical din C la 2 egal cu radical din 12 la 2 ori 2. Rezultă că C este egal cu 12 radical de așa mai departe. Ați înțeles? Deci egal cu 12 radical de 12. Am calculat înălțimea. Dacă avem baza mare, avem înălțimea, înseamnă că putem calcula și aria trapezului. Calculați fiecare area trapezului, vin și verific. Știți problema asta, da? E cineva Da. care nu știe? Nu știi? Nu știi cum calculează aria trapezului? Visorii. Înălțime ori baza mare. 0. Bază mică plus bază mare ori înălțime. Totul cadru. Exact, deci area trapezului e paranteză. Baza mare plus baza mică, de paranteză, ori înălțime. Toate. De ce? Cedeni nu-l-au dat ei, nu l-au dat pe cedeni? Nu. Bun, are dreptate atunci. Cedeni să calculăm cedeni. Nu calculăm cedeni. Eu. Bine. Tragem o perpendiculară din D pe AE. Din EPA, AE sau AB, foarte bine. Da, deci trasăm o perpendiculară din A, din D pe AB. Am
trasat perpendicular. Arătăm acolo cu F. Știm că DF egal cu fie egal cu 12 radical din 2. Da, nu scrie. Da? Și ce fac? AB egal cu AF plus EB. Cum de scrie? AB 36 egal cu 2AF plus FE. Acolo atunci, da. Da. Mă rog, începe atunci de acolo atunci. De aici îmi calculez F. Pentru că știi că AF care egal cu B. De unde știi că AF egal cu B? Cum demonstrezi? DFE dreptunghic. E dreptunghi. Bun, și dacă e dreptunghi, cu ce m-ar putea ca să calculez să arăt că AF egal cu BB? Zibla, cum ar fi? Aflăm F și pentru că este dreptunghi, F este egal cu DC. Părinte, știi? Față. Pentru că aflăm că CEB este congruent cu DAF. Foarte bine, bravo. Deci arătăm că triunghiurile ADF și BCD sunt congruente. Cum sunt? Cum demonstrăm că sunt congruente? Bravo, cum demonstrăm că sunt congruente? Arătăm că nu știm de fapt că arătăm că DF este perpendicular pe AE Așa îl construim. și asta înseamnă că unghiul CEB și DFA sunt congruente. Foarte bine și am 90 de grade. Putem aplica metoda sau unul din cazurile congruenței unghiilor dreptunghice. Ipoteză, De unde? Ce mai știi? știm că este trapez isoscel și AD egal cu BC care sunt ipotezele triunghiului. Foarte bine. Și unghiul? Și unghiul DFA. Nu-mi intră ăla. Deci unghiul care mi arată că sunt un triunghi dreptunghi, nu îl iau în considerare la cazul de triunghi dreptunghi. DF și CBE. Exact. DAF și CB. Da? Astea sunt unghiurile congruente. Da? Trapez isoscel. Da? Se scrie de la capăt. Deoarece trapezul ABCD este isoscel, deoarece trapezul ABCD rezultă AD congruent cu BC și unghiul DAB congruent cu unghiul ABC. De la capăt, fie DF perpendiculară pe AB, fie DF perpendiculară pe AB. Rezultă măsura unghiului AFD egală cu 90 de grade. De la capăt, comparând unghiul ADF cu triunghiul BCE, de la capăt, unghiul AFD, măsura unghiului AFD, egală cu măsura unghiului BEC, egală cu 90 de grade. De la capăt, unghiul A, congruent cu unghiul B. De la capăt, AD congruent cu BC. Acum din dreapta la toate trei rezultă, deasupra lui rezultă, cazul de congruență, ce caz avem să vedem? E simplu, te gândești care sunt cazurile de congruență ale triunghiului dreptunghi. Arătat triunghiul rectat. La triunghiul dreptunghi ca ipotenuză unghi, catetă unghi, ipotenuză catetă sau catetă catetă. În care caz? Când la perechile de elemente congruente pe care le-am
Hai să mai gândesc. Ce am scris? Am scris că ce sunt astea? În triunghiurile noastre? Ipotenuze sau catete? Păi, dar nu se opun zide. Ipotenuză unchi. Ipotenuză unchi. Pentru că AD se opune unghiul F care are mobilitate, deci este ipotenuză, cum am spus mai devreme. Da? Și rezultă triunghiul de aer, am scris ADF, nu ADF, congruent cu triunghiul BCE și rezultă AF congruent egal cu B. AF egal cu B și egal cu 12. 12 cm. Bun. Și acum de la capăt, AB este egal cu AF plus EF plus BS rezultă de la AB 36 egal cu, ziceți voi, înlocuim, exact, 12 plus PE. 12 plus E plus 12, foarte bine, și de aici rezultă că E este egal cu 12 cm. Deci observăm că toate 3 sunt de 12 cm. Deci nu e corect, nu sunt toate egale. O să merg cu el mai departe și să vedem dacă sunt rezult, dacă nu, fac desenul din nou. Deci atenție, dacă vedeți că desenul pe care l-ați făcut cu elementele pe care aveați la început e greșit, nu puteți să rezolvați problema, de fapt e indicat să faceți desenul corect, chiar dacă puteți să rezolvați. Pentru că puteți să vedeți ceva greșit pe desen, să aveți impresia că e așa și să mergeți cu o metodă greșită. Demonstrați într-un caz particular. Înțeles? Trebuie să mergeți pe cazul care vi dă problema. Dar acum, pentru că nu mai avem timp, o să merg așa, dar țineți minte că așa se face. Da? Rezultă, mai departe, CD este egal cu E și în paranteză, la fel pentru că nu mai avem timp de demonstrat, dar asta e ușor de demonstrat. În paranteză, ce scrie în paranteză? 2 plus este Foarte bine. FTCD de punct. Și rezultă, am spus cât e egal CD? N-am spus, nu? Rezultă CD este egal cu 12 cm. Și acum putem să calculăm aici. Este aria așa cum o vedem de pe bază mare plus baza mică într-o paranteză, nu se cunoațim acest. Înlocuiți mai întâi cu laturile care sunt bază mare, bază mică și mică. Da? Litere, da? Adică AB plus CD într-o paranteză, înmulțit cu C sau D, care totul supra de C pentru că am calculat. Totul supra de C. Rezultă că aria este egal cu înlocuit și calculat și mici. Dacă ați calculat, gândiți-vă cum calculați aria, cum calculați raza cercului. Cum știți trapețul. Ați calculat? Știți o calculezi? Aria? Da, nu aria. Da, știu. Da, știu. Nu puteți continua că asta nu se desfășoară. Gata.
Greșit, ai greșit la mă. Nu de ce să desconfine. Mai că scot de sub radical. Aici nu scot de sub radical. Asta este în afara radical. Asta aici faci calcul. Înțeles? Gata? Bun. Centimetri pătrați, da? Deci acum spuneți-mi, cum calculează? Robert, cum calculează? Din la 2 pierd la da. Pierd problema asta. Sorin. Știu că diametrul este AB. Asta e tot. Ce este AB? Diametru. Nu e diametru și atunci raza cât e? Jumătate din Jumătate din diametru. Îți pierzi de la capăt. Fiindcă AB este diametrul cercului trapezului. Fiindcă AB este diametrul cercului rezultă R egal cu AB supra AB este egală cu 36 supra 2, rezultă că raza este egală cu 18. Acum vă întreb, ați fi putut să rezolvați problemele dacă n-aveți desenul perfect? Asta vă spun că desenul e foarte important. Așa aș fi la început că ăla e diametru, deși a fost a devenit o banalitate să ne rezolvăm. Da? Ați înțeles? Foarte important. Bun. Mai aveți întrebări? Mai aveți, nu? Bun, continuăm mâine cu întrebările. Este, nu? De la pagina care de la pagina 108. Aveți testele la 108? Da. Din testul 1 rezolvați două probleme. Da, deci el are 3 probleme, rezolvați două dintre ele. Bine, continuăm cu întrebările. Ce e foarte important. Ce e foarte important. Deci țineți minte ceva. V-am arătat capitolul ăla, dacă se desenează. Uitați-vă la el. Uitați-vă ce se desenează. Tot ce aveți acolo. Dar cum învățați? Deci, când vă uitați la el, mai întâi faceți așa. Vedeți ce faceți, da? Cum desenăm un trapez ortodiagonal, un trapez de stângii ortodiagonal. Vă uitați acolo, nu, te întreb dacă știi. Încerci să-l desenezi, vezi cum ai desenat, vezi dacă ai desenat corect și verifică după aia. Da? Ce spune dacă nu l-ați făcut corect sau dacă se faci, te uiți la videoclip și pe alta.